Zi bună, dragilor, și bine ați venit la un nou episod de Vlogmas. Haideți să deschidem împreună calendarul Advent, să vedem ce conține numărul 5, pentru că am ajuns, iată, la numărul 5. De fapt, este un calendar numai cu bijuterii pentru fetițe. Așa că cred că până la finalul lui o să mă umplu de inelușe și cercei. Haideți să vedem ce are numărul 5, pentru că după aceea vreau să vă prezint niște super mega cadouri. Ia să vedem. Wow! Vreau să vă arăt imediat. Ăsta este un cer tot de agățat la chei sau la ceva. Cred că se vede. Da, se vede, stați că am ceva aici. Se vede. Și sus aici are agățătoarea. Știți că am mai găsit, eu nu mai știu la ce număr, pe acela cu, nu știu, cu fundiță și clopoței. Tot de agățat. Eu le strâng pe toate momentan. Da, cam asta a avut numărul 5 acum. Le punem aici deoparte să nu le prindă copilașii sau ceva de genul. Abia aștept să vedem ce găsim până la final. Și acum vreau să vă prezint un super mega cadou pe care tocmai ce l-am primit cam în urmă cu o jumătate de oră și am zis să vi-l arăt pentru că sunt foarte, dar foarte nerăbdătoare să-l desfac și eu. L-am primit de la sora mea și sunt super mega fericită și încântată și bineînțeles că împărtășesc treaba asta aici cu voi. Ia uitați-vă cât de mare este! Uitați-vă cât de mare este și să știți că este și foarte, foarte greu. Ia uitați, este un cadou cu produse vegane, din ce am citit eu aici. Set cadou vegan, îngrijire păr și corp cu ulei de grapefruit, 1700 ml. Deci, ca să vă dați seama și cât de greu este și haideți să-l desfacem împreună să vedem ce conține. Îmi pare rău să stric ambalajul, o să-l desfac cu grijă, pentru că nu știu dacă o să încep să le folosesc de acum, dar vreau să îl desfacem, să vedem. Avem aici șamponul, șampon scrie aici, dacă le și mirosim. Mamă, deci, efectiv, îți vine să le mănânci. Vai, miroase foarte, dar foarte bine. Are 400 de mililitri. Asta este șamponul. O să vă zic după ce o să le folosesc cum se comportă aceste produse. Avem aici condiționerul. Condiționer este balsamul pentru păr. Știți că eu nu folosesc balsam pentru păr, dar acum că l-am primit o să folosesc, bineînțeles. Și asta cred că miroase, dar la fel, doar că are altă consistență. Miroase foarte bine. Cred că are și lămâie sau e grapefruit din acela, da, verde. Așa. Aici avem un săpun lichid. Natural, vegan. Haideți să vi-l arăt. Ia uitați-l, așa arată și asta miroase la fel și parcă se aseamănă plus mirosul ăsta de grefric și plus mirosul acela de săpun autentic de casă, îl știți voi. Așa, aici avem gel de duș. Bineînțeles, ăsta are altă textură. Cred că atunci când o să le folosesc o să miroase baia, fai de capul meu, perfect. Așa arată și îmi place mult și sticluța, la toate îmi place. Asta este gelul de duș. Și aici avem cu pompiță, ăsta are pompiță, este cremă, loțiune. Îmi place mult ideea asta de pompiță și pe asta cred că după ce o să termin o să o refolosesc, adică o să pun alte creme în ea, că mă ajută mult pompița asta, sau chiar să pun lichid în ea. E super ideea.
Și asta, vedeți, are altă textură. Ia să vedem. Da, merge. Uitați. Așa este. Da, deci nu vă imaginați cât de bine miroase. Dacă vi-l doriți și voi și sunteți curioși, să știți că îl găsiți în DM, setul ăsta. Nu știu dacă în toate există, dar... Și acum, după ce termin aici de vorbit cu voi și de arătat chestii, o să-l bag din nou în această cutie. Ia uitați că le are și aici, pe spate. Sunt foarte fericită pentru tot acest mega cadou pe care l-am primit. Chiar sunt fericită. Și acum, bineînțeles, după cum vedeți și în titlu, vreau să vă arăt câteva din lucrurile pe care le-am luat pentru Moș Nicolae. Nu sunt toate, la modul că nu am apucat să cumpăr dulciurile. Dulciurile nu o să vi le mai arăt în acest vlog, pentru că o să le vedeți oricum atunci când va veni în seara respectivă Moș Nicolae și nu are rost să vi le mai arăt și pe alea. Vă arăt o parte din cadouri acum și o parte o să vedeți atunci. Le-am la îndemână și chiar îmi doresc foarte mult să vi le arăt. Vorbesc mai așa pentru că cei mici dorm și nu vreau să fiu prinsă cu ele. Haideți să vă arăt. Eu nu am luat foarte multe jucării și nici scumpe. Sunt ce vedeți aici, ce o să vedeți aici. Toate sunt din Pepco, să fie gen un haul Pepco, pentru că Ianis de Moș Crăciun își dorește o grămadă de lucruri foarte scumpe. Își dorește un costum de polițist, își dorește tot ce are polițistul, cartușe, cătușe și așa mai departe. Își dorește set de doctor, își dorește pușcă din aia foarte mare și am zis că lucrurile astea mai mari și mai scumpe să le lăsăm pentru Crăciun. Și bineînțeles că nu puteam ca Moș Nicolae să nu-și facă prezența cu câte ceva la copilaș. Și în prima fază am luat aceste cornițe de ren. Ianis, când a fost în Petco, le-a probat și mi-a dat așa idei să le iau. Mi-au plăcut foarte, foarte mult, le știți cu siguranță. O să le rup eu etichetele, dar nu acum, zilele ce urmează. Și bineînțeles că le-am luat la amândoi la fel. Mi-au plăcut mult și o să fie foarte încântat când o să vadă că le-a primit. Așa, avem aici această mașinuță cu o rulotă în spate. Mașina este roșie, rulota este roșu cu galben. Așa. Aici avem o decorațiune de Crăciun care lui i-a plăcut acolo în magazin și am profitat de faptul că are două veverițe albe cu câte un con. Foarte frumoasă această decorațiune, după ce va veni moșul cu ea, bineînțeles că le voi pune în brăduț, că nu are rost să le lasă să se joace cu ele, uitați ce codițe stufoase au. Mi-au plăcut și mie foarte mult, așa că după ce a plecat el din magazin, am profitat și l-am cumpărat. Aici avem încă o mașină așa roșie, pentru că am luat două roșii. Uitați, pe spate au mai multe chestii, cum puteau să fie. Așa că le-am luat două. Iar aici mai avem o mașină de gunoi. Eu mai iau încă una și se certau pe ea, așa că n-am mai luat două și am luat una singură, ca să nu se mai certe pe cea pe care o au, care este identică cu asta. Și le-am luat în spate, au aici practic o șurubelniță să dea roțile jos și așa, dar nici la cea pe care ei o au nu le dau, nu îi dau roțile jos, nu îi lasă sau ceva de genul. Și am zis că dacă tot mai iau una, să le mai iau una, să nu se mai certe pe aia pe care o au. Este identică cu cea pe care noi avem, așa că moșul a mai adus încă una. O mașină de gunoi. Și asta le-am luat pentru că v-am zis, Moș Crăciun are de gând să-i aducă mult mai multe și v-am zis mult mai scumpe și odată ce copiii cred, să știți, cerințele sunt mult mai mari, vedeți, văd tot felul de lucru, tot felul de chestii și își doresc foarte multe și mai ales când vine Moș Crăciun, care e cel mai bogat, să zic așa, trebuie să îndeplinești dorințele, care sunt foarte costisitoare, cel puțin la mine, care trebuie să iau la doi copii la fel.
pentru că altfel apar certurile, discuțiile și așa mai departe între ei. Plus că, v-am zis, mai am să le cumpăr dulciurile care o să fie bazate pe ciocolată, ouă de ciocolată foarte multe, o să le cumpăr și niște portocale pentru că e spiritul ăsta și văd eu ce le mai iau, dar o să le vedeți atunci. Cert este că dulciuri, că pungi de tot felul au tot timpul, dar ciocolățele în formă de Moș Crăciun și toate cele o să le cumpăr zilele ce urmează când o să am timp. Cam astea sunt. Acum vă las, vreau să le pun la loc. Pentru că v-am zis, nu vreau să mă prindă cu ele. Sper că v-a plăcut și cadoul, sper că v-au plăcut și aceste cadouri. Eu vă las și vă mai zic încă o dată, nu uitați să vă abonați la canalul meu, să-mi dați un like, să-mi lăsați un comentariu, dar cel mai mult mi-aș dori să vă abonați în continuare, să creștem aici pe canalul meu și ne vedem mâine la un nou episod de Vlogmas, pentru că acum filmez zilnic, după cum bine știți și voi. Filmez, editez, filmez, editez, asta fac eu toată luna. Vă mulțumesc încă o dată că ați avut răbdare să mă urmăriți până la final. Nu uitați de like și de comentariu și mai ales de abonare. Vă pup și vă mulțumesc încă o dată. Pe mâine dimineață!